Salut și bine am găsit la un nou episod. Astăzi jucăm Minecraft. Și nu uitați să rupem butonul de like acolo. Nu știu, strângem câte like-uri vreți voi. Și m-a spawnat pe o mapă de genul cu junglă. Și mă plimbam eu până junglă. Și dintr-o dată găsesc asta. Wow! Nu știu, să-mi spuneți voi, lăsați în secțiunea de comentarii dacă vreți să locuim în asta sau lângă un copac de pe aici, că vreau să stau lângă chestia asta. Aș vrea acum să explorez, dar hai să explorăm, presupun. E beznă acolo, mai ales, eu sunt așa, n-am torță, n-am nimic, adică, da. Fiindcă mapa e nouă, mi-am mai făcut eu niște unelte pe aici, fiindcă, vreau să vă spun ceva. Mi s-a oprit camera în timp ce filmam și, adică, și am avansat puțin pe filmarea aceea și, jmen, bă, nu știu. Să cobor. N-am torță. N-am torță. Torță. Mi-e frică să nu vină vreun zombie pe acolo. Serios. Really? Nenea cu lamele. Mamă, care ar fi norocul să-l găsesc pe ăsta prin junglă? Aoleu, și am văzut și o... Bine că mi-ai trecut papagalul prin față. Și am văzut și o mină. Intru doar așa să văd. Chestii inutile le găsesc imediat pe aici. Și eu îl omor pe acesta ca să-mi dea ața lui, că dacă îl omori să știți că vă dă ața. Vezi, poate mă scuip că mie nu-mi place. Mă scuip pe lumea. Haide mă mori. Azi. Uite așa, punem aici că nu avem nevoie de chestia asta. Și mamă, era să pic. Și exact ce am spus. Fiindcă am găsit o mină și s-ar putea să găsim cărbune în această mină. Și uite. În sfârșit. Adică, na. Înțelegi? Geți. Mă scuzați că n-am mai vorbit, dar n-am. Și nu mă mai mișcam. Luăm și noi de aici o leacă și mergem în chestia aia. Ia uite-l pe zombiul ăla. Ce vrei, boss? Bătaie? Că am. Să vă dau. Luăm și noi tot cărbunele, că ăsta e, am înțeles că e cam rar pe aici. Bine, nu glumesc. Dar cine stă să caute prin pământ, să-și facă de tama mina, cărbune, caută cărbune. Adică, na, luăm pe tot, că de ce nu? Oh, ce mișto e acolo în zona aia. Papagalule, salvează-te, nu vezi ce e lângă tine? Hai să ne facem torțele, cum v-am zis. Să ne facem întâi niște de-astea sticuri. Și facem uite așa. 12 ne ajunge, zic eu. Dacă ne mai facem. Oricum, cred că nu o să fiu zombie pe aici. Nu știu de ce am presimțirea asta, dar o am. De așa punem. Hai să arătăm. Dăm asta înapoi. Acum mergem jos. Ceea ce aici cred că e zombie. Nu nimic. Aici avem niște manete cu dispozitiv. Care, cred că dacă deschideam asta din ce ține o minte,
Mergem sus. Și nu. S-a deschis. Atunci înseamnă că nu e asta. Dă înapoi, iau pe asta la rost. Să vedem. Nu e nici asta. Înseamnă că e ultima. Opa. Uite, aulu. Uite așa. Ce mă? Bă, au schimbat ăștia locul? Poate e alt design, ia stați puțin. Uite, așa o fi. Nu, dar care e? Parcă era, uite, așa. Da, nu știu, poate-i stricat dispozitivul. Ia uite și acolo. Și are poison. Aia. Hai să distrugem pe aici, că să vă arăt și vouă ce e. Pe aici. Vedeți? Cam asta e în zona asta. Păi ar trebui ăsta. Ia. Aha, uite. Am găsit. Na. Nu știu ce vrea să însemne semnul ăsta, dar cred că înseamnă că aici ne arată că e ceva. A, da. Și chestul ăsta, să nu uităm de... Ce... Oameni buni! Oameni buni, a dat norocul peste mine! Nu, că mor! Oameni buni, deci norocul ăsta mare, 3 diamante, direct un pickaxe. 3 diamante. Hai că am început bine. Bine rău, adică n-am cuvinte. Deci sunt atât de bucuros. 3 diamante, oameni buni. 3 diamante. 3 diamante. Uitați-le. 3 diamante. Doamne, că leșin. Stați că am intrat pe ceva din greșeală. 3 diamante, oameni buni. Sunt atât de fericit. O să ne ocupăm. O să luăm și pistoanele, că na, nu o să am nimic. Mi-e frică de aia cu poison. Așa că eu am o idee. Ha! Unde e? Că o distrug pe aici. Unde e, mă? Doamne! Și mai e un chest. Uitați-l acolo. Pot să deschid? Nu? Hai să căutăm aia. În zona asta. Aha! Na! Hai să deschidem, de fapt. Uite, avea săgeți normale. Dă-le încă. Și... uite, așa. Gata. Acum nu o să mai tragă. Mergem pe aici. Uite, vedeți? S-a activat instant. Fiindcă, dacă ne uităm atenți, ia uitați ce e aici. Ață. Hai să luăm și ața asta. Care activa. Deci, na. Hai să vedem ce ne așteaptă în asta. Parcă mai erau niște săgeți. Exact. Și astea poate erau cu poison. Nu, tot normale. Păi, le punem aici. Acum nu mai trage nimeni. Să luăm și restonul ăsta. Dar secrete, ce se află aici. Am emoții mari, rău. Hai. 1, 2, 3 și... slab. Dar la început a fost bine rău, luăm și chestul. Oameni buni, cred că o să-mi fac casa aici. Serios, și o să modific eu în zona asta, că uitați-vă cum arată. Lăsați în secțiunea de comentarii. Ori în copac, ori aici. Deci, uitați-vă și voi. Gata, nu mai luăm. Vreau să iau pistoanele de aici. Să nu ratăm cumva vreun diamant, că
Deci e prima oară când mi se întâmplă asta. Prima oară. Cred că e noapte afară. Ia, hai să vedem. Da, e noapte. Și nu prea îmi convine, fiindcă cine știe ce intră pe la mine pe aici, iar eu nu am... Ba da, am. Da, greu. Să ne baricadăm și noi frumos. Că, na. Puneți asta. Uite așa, ne-am baricadat. Să nu cumva să fie crăpătură pe sus, că na. Zona asta, hai să o închidem fain frumos, uite așa. Uite așa. Ăla lasă, nu punem nimic acolo încă. Fiindcă dacă dau, uite, așa, se pune ăla și dacă distrug, rămâne cubul. Mamă, deci cât de fericit sunt. E prima oară că mi se întâmplă. Acum... Ia uite, pe asta nu știu. O să... zi, te când stă pe limba. Oricum eu dacă veneam așa, nu treceam peste aia, fiindcă doar deschideam de aici, nu mă duceam pe el aici și deschideam în niciun caz. Dar na, așa au gândit-o developerii. Hai să astupăm gropile astea. Sau aș putea să nu le astup și să o fac mai mare zona. Uitați cum. Uite, așa, așa. Deci să vedeți ce pickaxe îmi iese din diamant. Deci să vedeți. Dar nu vreau să le consum acum. Uite așa. Ce e acolo? Uite așa. Și mare zona, în loc să pun piatră. De ce nu? Eu sincer aș vrea să locuiesc aici. Uite așa. Distrugem, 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 distrugem. Mai luăm și niște piatră. Bine, nu e ca și cum că aș avea nevoie, dar... Da. Așa. Și uitați. Vedeți? Să mai punem și noi niște torți pe aici. Că avem. Aici. Așa, distrugem. Oricum. Sau dacă vreți, uite, îmi fac asta în copac și vin gen cu o intrare subterană pe aici. Și aici va fi camera, înțelegeți? Ar fi bună idee. Hop. Așa. Pa. Distrugem, facem fain. Așa. Și am văzut că lipsește o scară de aici. Și acolo de ce nu i-a stopat? Venim cu piatra, venim cu piatra, venim cu piatra. Și da, n-am nevoie de geamuri, așa că a stopat. Ce e aici? A stopat. A stopat. Stopăm. Aolo. Ce e aici? Nu că mor dacă e un copac. A, nu. Ce caută niște de-astea de la copac? Frunze. Aici. Nu. Ce să spun.
Sau uite, mamă, ne punem paturile aici și cu 2 chesturi aici. Mor deja. Fain frumos, ia uitați cum e aici. Hai să ne punem crafting-ul, care crafting-ul vreau să te ajut, dar pun aici pentru început. Și, na, ia uitați, ne putem face chestii. Mamă, deci sunt cel mai bucuros băiat. Că, deci uite, doar dacă fac așa și eu nu știu, am problemă și mă uit că pot să fac asta. Na, adică, na, e ceva wow pentru mine. Facem de-astea, fiindcă eu cealaltă piatră, nu știu, e mai faină și încerc să o păstrez cât mai mult. Uite, așa, aoleo, Luca, ești bun. Uite așa, distrugem aici și am pus, din ce văd aici, trebuie așa și încă va fi așa. Nu prea am convine zona de sus, da, na, lasă așa. Zona asta vreau să fie gen ca o cameră de chesturi, deci hai să o distrugem. Deci v-am spus, să vină cu gen din copac sau dacă vreți lucrăm doar aici. Eu aș vrea să lucrez doar aici, că e mișto și aici. De așa. Manetele alea le las, fiindcă nu strică cu nimic. De așa, de așa. Ia și astea. Bine, m-am făcut și eu cu niște chestii destul de bune, adică destul bune. Camera asta cu liane îmi place, așa, o las, nu distrug nicio liană. Luăm chestul ăsta și punem un chest. Să vedem și noi niște chestii care nu le folosim acum. Și n-aș vrea să mor cu ele. Așa. Sau dacă ar fi să mor. Și în episodul următor o să încerc să mă duc eu să iau oi, ca nu pot să mă plimb prin toată jungla în ce filmez, fiindcă e foarte mult din ea, din jungla asta. Stai că păstrez astea. Așa, îmi place. Stai să luăm piatra înapoi, că cine știe. Luăm piatra asta și cu asta. Rest nu mai vreau nimic. Și torțele. Mi-aș pune, uite, așa, și pe aici vine intrarea. Astea le dăm pe toate în jos. Mai am aici de făcut. Fain, mamă, ce creepy arată. Uitați-vă și voi cât de creepy arată. Hai să-l distrugem. Da. Așa. Aici nu știu ce va fi. Cameră. Ca o cameră. Punem, uite aici. Așa. Așa, hopa. Așa. Distrugem și asta. Și nu știu clar dacă am mai zis-o, dar scuzați-mă că n-am postat la 10, dar nu m-am sculat. Și postez la două videoclipuri. Da, n-am ce să fac. Aproape 2. Așa, distrugem. Fain frumos.
așa, luăm și astea și astupăm aici. Așa, fără găurele, fără gaură și aia stupată. Astea de aici nu le vreau. Păi, bun prieten, cam atâta cu acest episod. Am lungit-o cam mult cu toată decorarea, chestii, decorare, doamne, distrusul și na. Nu uitați să rupeți butonul de like acolo și ne auzim pe data viitoare. Pa!